Noi suntem Cristian Șugar și Vlad Colceriu, iar astăzi ne pregătim pentru etapa de campionat european, Raliul Ungariei. Vom participa la clasa RC3, concurența este foarte acerbă acolo, vom concura împotriva unor piloți foarte experimentați. Ne motivează și mai mult să creștem și să avem un ritm bun în zilele ce urmează. Vom avea 14 probe speciale, foarte înguste și murdare. Am mai mers împreună. Am început colaborarea noastră în 2019, an în care am devenit și campionii Cupei Dacia. Cred că suntem deja confortabili unul cu celălalt și tot ce mai rămâne e să ne obișnuim cu dânsa. Peugeot 208 R2, o mașină nesuperioară a tot ceea ce am pilotat până acum. Dispune de o cutie secvențială, e o mașină de uzină, din start gândită pentru curse. Chiar dacă în fața ecranelor raliul în sine începe vineri seara cu super speciala de pe circuitul de la Marea Poci, pentru noi munca începe de mâine. Noi, cum a zis și Cristi, având o sesiune foarte importantă de teste pe un traseu care este foarte asemănător probelor, după care, și mai important de atât, începem recunoașterea probelor speciale, unde ne vom nota exact fiecare capcană, fiecare varaj, să fim pregătiți pentru probele speciale în sine. Pregătirile în sine sunt și mai lungi dacă e și mai grele. Cumva am început pregătirea acestui raliu încă de acum 2 luni, cu adunarea unui buget pentru a participa aici. Iar acest lucru îl mulțumim partenerilor noștri, Federației Române de Automobilism Sportiv și Ministerului Tineretului și Sportului, care au avut încredere în noi și datorită lor și familiei reprezentăm weekendul ce urmează România în campionatul european de raliu.